Știi, pe cam știi. Ce te știu? Eu mă știu, merg, merg. E la Nico. Puma! Uite tu, travat. Nu e rană, da? E da. Știi că o să dă-ne? Merg, spune dedo. Nu fighe? Dă-l, Nu fighe, rău. E ore. Opa! Alex, cabe îndă, cabe! Opa! Bă, au indietici. Ești vogă la ore? Da, O, ce n-am vrem, ce n-am vrem. e morimari, e. Merg video, merg. E că cu lișii doi mari. Da, mișto. Bă, au indietici. Dă-l. Ce mă știu? Barole. Mare. Ore. Și coziști bărnicul ăla. Că te dă bară. O, eu se mă n-are malaca. Este mena, are malac. Ore. Haide, Alex, haide! Haide. Opa! O, e la curvare. Să-l fie în Haide, de mari pietre, ia șco. Op, de colpo. Cade trangulit. Totul bine. Ce mă, ha. O, m-am dec. O, malaca, e, mă, da. Bă, sfaghica, n-am. Ijine. Ore. Alex! El are nevocanca? E, ha! Colega, de sigi manda sigi. Eu dou desse channel. Alex! Bogați, te dodali pietre. E, ci mă rog, am zoră, mă. E, po bom video? E. Băi, se per video știu. Să tămgeam să vă n-am Može. El je tega na zoom rači. Moc băi zoom, eu. Merg și tu și podanie. Merg de îndetri de specianți. Uic. Mori. Ti mi to pa ta zrla me vem. Alex. Ore. Bogati. E ca Marta nici la. O, si rășchet, file. Eure, gageacu, șco să iei mi bără. O, no, ză geacuri. Plasticare. Gageacu mă atani. Haide că pe stop ce canghel de aici, mă. Dar eu nu știu unde. Sera na piață ven. Eu îmi bavi. Baia mir video. Ora tam bai ai, ha, pune atât în bai, tam bai ce kai. Da, dar am să da așa. La eu si lava de unul. Ore, Alex. Te mai dacă vezi, neke din pe. Tina zore, file. Mă știu mă burtlucă. O foti. Lidia fac să da. Că. Lidia ni grep, cam mati branda. Deci coisa que. Te lis grep tani. Dar mă zis că nu spune meșar malaga. Ce nata aici. Italios e E cop să văd ce vezi până am registrare. O, și rembolire, i? E aici pe. Ore, vezi să si te ieta. Ora, si de băi pasul să n-ai cu mângă. Nu mari în mare.